Azi am venit aici pentru a face un pas necesar spre alegeri anticipate. Acești pereți au văzut josnicia umană de cea mai joasă speță. Au văzut cum Moldova a fost trădată, vândută și îngenunchiată pentru ca un grup mic de profitori să-și construiască palate și să cumpere membrilor familiilor automobile de lux. În loc să voteze legi bune pentru oameni, Parlamentul a devenit sursă de îmbogățire pentru foarte puțini. Actuala componență a Parlamentului, născută din concubinajul Plahotniuc-Dodon, aleasă pe sistemul mixt, a bătut toate recordurile degradării democratice. Avem un Parlament în care s-a deconectat lumina în speranța să fie oprită numirea guvernului Maia Sandu. Avem un Parlament cu acorduri rupte în numele continuării schemelor de corupție. Avem un Parlament de deputați răpiți și purtați în portbagajul mașinii pentru ca să voteze, cum spune președintele statului. Avem un Parlament cu deputați care au schimbat de 3 ori partidul și de fiecare dată au rămas la treuca puterii. Dragi cetățeni, ceea ce am aici, în această sală, în fața mea, de mult nu reprezintă voința poporului. Majoritatea deputaților din acest Parlament votează legi care învrăjbesc oamenii, votează legi care sărăcesc oamenii, votează legi care îi salvează de pușcărie. În noiembrie 2020, Republica Moldova a cunoscut o mobilizare fără precedent. Când se părea că oamenii s-au dezamăgit definitiv în politică, ei au ieșit la vot în număr record. Când ați mai văzut mii de moldoveni să cânte imnul țării, limba noastră, în fața secțiilor de votare, așa cum s-a întâmplat la Frankfurt? Doamna candidat, doamna candidat, o secundă. Oricum, noi suntem în plenul Parlamentului. Vă rog să nu turnați cu găleata. Ăștia toți sunt oameni care sunt deputați aleși de către cetățeni. Vă rog să onorați acest Parlament, sunteți candidat și vă rog foarte mult să prezentați programul. De unde știți, poate deputații în cauză vor să vă voteze. Aveți un pic de respect față de acest Parlament. Eu vă rog foarte mult să prezentați programul. Președintea Parlamentului, eu am respect enorm pentru cetățenii acestei țări. Mă adresez lor de la această tribună, a unui for care ar trebui să reprezinte cetățenii și interesele lor. Sunt candidat nominalizat la poziția de prim-ministru a Republicii Moldova și voi spune ce am de spus despre situația politică și de ce programul meu este orientat pentru oameni.